vor fi iertate și cărora le veți ține ținute vor fi. Însă Toma, unul din cei 12, numit Geamănu, nu era cu ei când a venit Iisus. Deci au spus lui ceilalți ucenici, am văzut pe Domnul. Dar el... Este o tradiție de acum în capitala țării noastre să se organizeze această letanie, această procesiune de învierea Domnului. De fapt, ea este a doua parte a Sfintei Cruci, care se săvârșește pentru că noi la învierea Domnului, la nașterea Domnului, mergem de la nord la sud și la învierea Domnului mergem de la vest la est, formând prin această semnă Sfintei Cruci asupra orașului Chișinău. Și în mijlocul vierii înconjurăm orașul. Prin aceasta semnificând cu adevărat că această capitală a țării noastre este ortodoxă și țara noastră este ortodoxă. Mărturisim pe Hristos cel înviat a treia zi și toți creștinii care iau parte, purtând steagurile de biruință a învierii lui Hristos, mărturisim înaintea tuturor a oamenilor că Hristos a înviat din morți și nouă ne-a dăruit viață veșnică. No.